Din nou la căminul de bătrâni de la Mircești. Despre nuntă, muncă și viață de la țară de altă dată. Salut, mă numesc Ines Ignat și sunt voluntar la proiectul My Story. Salut, sunt Viero Andreea și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Ăsta mi este semnul. Uitați-vă, mâna crapată în două locuri. Eu te-am făcut, eu te omor. Să nu furi, să nu spui mișuni, să nu curvărești, să nu strici casa altuia, tot ce rău să nu intri în capul tău și în bostanul tău. Ai înțeles? Înțeles, ai, tată. M-a trăbit cu fața în sus, un s-a urcat tătăica peste mine, n-ai înțeles. De ce n-ai fugit? Și o de o zgăretă și acum să Așa, asta e prima și ultima bătaie, dar pe urmă a fost începutul sfârșitul. Adică? Tot timpul mă bătea, că nu fugeam, se enervam. Și eram, nu știu, prea îndrăzneață. Nu plășeam din gură. Fată, taci. Răspundeați? Nu răspundeam, le puneam întrebări. Tu să-mi pui mie întrebări? Dar nu te-ntreb nimic. Dar atunci de ce nu taci? Păi deși mă bați. Altul face, altul trage. Fată, fugi din fața mea, te omor. Astea erau vorbile mele. Nu fug să nu mă obosesc, stau pe loc. Dar de ce m-ai făcut? Uite, pentru asta mă băte de mă rupe. Dar nu puteam să fac din gură. Dacă m-ai făcut, m-ai crescut, omoară-mă, că ai se duci așa, când auză, strângea de gând, nu altceva, cum mi-a făcut lui Angelica, îți decât la. Și am zis așa, uite, asta au fost peripețiile mele, exact ca eu creangă. Am și povesti, mai bine scriem un roman, cred că dacă îl citești cineva, își dădea seama că mai mult rău mi-a fost copilăria decât bun. O fost și bun, nimic de sus, frumoasă. Care sunt lucrurile frumoase pe care le amintiți? Vai, prea mult vă spun. Cel mai frumos. Și n-aș vrea ca și tineretul să iei aminte de la vorbele mele, cele care le spun așa. Îmi plăcea să vorbesc cu băieță, dar nu cu unul. Așa era pe atunci, nu știu, doar fetele era altfel, dar eu eram prea bătut în cap, eram gâncel ăsta. Vinea un tânăr, hai, mergem la film, mergem, dar atunci nu mergeai tu de capul tău cum se duc acum de nu știi, rază și ani gata le crește burta. Atunci venea un băiat, tișerea de la părinți, da, merge și părinții cu tine la un bal și în altă parte. Nu ca acum e desfrâu mare. Și era într-adevăr, băieței, dar toți erau frumușei, nu era nici unul chior și chiop slut ca să nu... Să zici așa, să poți urâ. Tu vrei să ne întâlnim, dar noi atâta știam acasă. Biserica și casa. Și dacă vrei, duminică să te lăs la film, pe dragul mame, și tu ai spune tot să faci. Fac. Plec la tatu, mâncare la moară, când mă întorc înapoi, spălat pe jos, țoale scuturate, mâncarea făcută, muștii de date afară, întuneric în geam. Mai înțeles? Înțeles. Dar îi spunea lui sora mea, că era mai mare cu 2 ani. Ai înțeles, Ianuță, dar ea, în loc să uite la mamaia, să uite la mine. Ai înțeles? Dar mamaia spune, dar unde te duiți? Eu cu tine vorbesc. Dar nu mai aud. Pleca. Cum plecai? Mama, gata, numai pișoare în fund îmi dădea surioara mea, punea mâna pe mine step și mă lupea șolanele. Nu destul mă bătea părință, mă bătea și el, Dumnezeu să uite, că a murit acum 4 ani. Tot știam să fac, la 9 ani știam să fac mâncare, să spăl, să dau cu var. Ori și am știut de la 9 ani, ăsani, pe când ea s-a căsătorit, nu știa nimic. O lăsat-o, soțul o luat al 2-lea, tot așa nu știa câte cărți de bucate eu cumpărat, dar de nu ți-am să deranja, dar nici nu vrea să obosească, dar nici nu vrea să încerci, să fie curioasă. Dar cum când făcea sarmale, punea telefon. Tu faci sarmale. Bun, și ați mers la film cu prietenul? A mers. Și cum a fost? Prima dată. Dar nu cu unul, cu 7. Aoleu.
Dar pe aici v-am spus că să nu facă tineretul și am făcut eu. 7 mirețe, 7 frați, era un film pe 50. Nu știu când l-am văzut. Da. Și toți cu care ne întâlnim de la biserică spre casă, la cinematograf erau toți, că acolo era trecătoarea, centru. Și apoi băieței, prieten de-al tata care era frizer, avea un singur băiet. Morarul avea 7, frizerul 1, dar era frumos bătrân ca și el. Și cum să mă îmblânzească pe mine, vineam în casă la noi, dar așa vorbim, ca copii, dar nu cu alte gânduri. Dar văzând părinții lui, că într-adevăr eram un copil și știam să le fac toate și zice, să sfătuiești cu nevastă. Măi, și am fi noi, dacă am pune mâna pe fata asta, să ne fie în oră. Nici tu nu mi-ai face nimic, dar erau bogați. Și am avea o fată, că tu n-ai făcut nicio fată și n-ai făcut nicio copil. Atâta pe asta l-ai făcut. De acum, la ei era vorba. La noi nici cu spatele. Când s-o hotărât ei de acum, doamnă, tată, să vă spun că s-ar Dar câți ani aveați? Păi aveam 14-15 ani. Și venind de la biserică, fișorsul și se gândește, mai acasă nu-i pun eu într-adevăr să-i dau un cadou, că îl bătem. Era în casă la mine, dar îl bătem de stătea pisica în coadă să uita și nici n-avea când să fugă de mine, știam unde se trag deodată. Și îmi cumpărați un lănțușor, crucideț, cum era atunci de argint, acum scumpit, dar atunci din merge și mai mică. Și când vinde la fel, dintre băieți, hâț de mână. Tu știi ceva? Nu. El mi-l pune în cap. Pentru asta și vrei. Păi uite și, măi, mi-era roșenie de băieți. Oh, de seară, adică după masă, vin știșar la film. De asta mi-ai pus ăsta încât, pac, nați-l înapoi. Și vrei, măi, de la mine. Nu te ține de mine, că eu ce am de discutat cu tine? Măi, dar de-acu trăi timpul să discutăm. Da, tătă Zoe, așa noi în casă, cu noi discutăm 6 secrete avem. Și față de băieți m-am făcut de rușine. Pac, una peste față. Și am și plecat. Și măi, ești femeia ta? Ca să-ți fiu femeie, nu te gândești că eu am să sufăr. Și eram, Doamne iartă-mă, un drac. Deși îmi tuna mintea la așa niște vorbe. Măi, tatăl e frizer, tu frizer, până ai să tunzi o căpățână, eu am să răb de o săptămână. Să fac foame, eu la tata am pâine, am mămălii, mănânc orși. Dar voi, până vine unul să tunzi, și dacă nu vine, ai să mor de foame. Să duci băiatul rușunat și am să rămas în hot, ha, eu plec acasă, dar știam că mă așteaptă. Îi spunea tatăl lui tata. La vreo 2-3 zile vine tata de la tuns și spune, ei venă cu așa în gerașul tate. Eram fata tate și sora mea mame. Sora mea seamănă foarte bine cu soacra și mama ține foarte mult la soacră, să era o femeie pâinea Dumnezeu. Tata spune, când tata mă iubea, mami era șiudă și mă bătea. Dar tata mă bătea, dar tot mai mult ține la mine. Eu eram fata tatei și să mea a mami, fata mășul și a babii.